Hai, tati. E acasă, mama? Haideți, ziua, bună ziua! Ai fost cu minte? A fost și ziua ta? Știu, la mulți ani! Ți-am adus ceva și... Uite ce ți-am adus din ziua ta! Fă-i o poză! Hai! Ține-l! Dar mai mare ca tine, cum faci? Te duci cu el, da? Uite și ăsta e bomboane, Uite, și asta e ceva acolo frumos, da? Hai să te duci acolo. Poți să-l cari? Da, doar tu dulciuri. Poți să-l cari tu? Înțelegi, mama? Da! Hai, mergi acolo, uitați-mă. Mergi cu ursulețul și vină la cuptor. Wow! Să-ți iei tricou pe tine. Super! Uite, Ivana! Are și puiul, da? Da, da! Și să te nici mama! E mai mult de atât, să zici. Bravo! Frumos! Da, lasă tu băiete, stai în față. Da. Da, mănicule! Da, uite, are un panda puiu, da, pitic frumos! Punem așa, și ceapă le așezăm pe unde, Ioana, dar wow, ce și bățări și bine. Cred că stau undeva, la o familie, că nu... Sau la cămin. Pe pantaloni... Adu o sacoș și Cosmotei. Păi da... Ia și niște pieturi, mamă. Da, uite, dau și toate perechi, toate Zuleia. acasă. Ce-i Zuleia? Ai granule Da, pe tine? așa. Filip, uite la mine. Și mulțumim. Hai și tu. Am putea să... Este nevoie de tot, jos tot și renovat tot, pus la temelie. Nu era prins aici, m-a prins acolo în apă, cu toate și tonerul căzut, din mod de la căzut. Cineva care se bătoane, am înțeles din ceea ce am spus și domnul Teva, de la temelie. Bani de la temelie, și cu să-i siguranță o facă, să da. fie bine. Nu mai plângeți, fiți tare. Bine că ați scăpat de viață și nu au fost Asta-i mulțumit luate lui Dumnezeu că se te auzim, da? Da. Mare Mulțumim lui Dumnezeu pentru că Aici nu mai auzi. suntem în viață și mulțumim la cuvântul Aici că nu. El ne-a salvat. Dacă nu era băiatul și putea să fie și luat, da? De unde a venit, putează la port aici. Dar ne-a salvat, a rupt ușile. Cât a ținut ușa ca să pot să mor când pot. Fiți puternic, că o să fie. Am văzut moartea, atât eram în apă, paturile fugea. Îți dai seama ce șoc a fost pentru mine, ca mamă, și am pierdut pe multe. Multe am făcut eu. N-avem haine pentru ea de 6 ani? Ce faci? Ce dă noroc? Bravo. Da, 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 eu dat. Cum, doamna, aici v-a dat containere? Da, numai că e un pic din haos. Stați liniștită, doamne. Vedeți, la ucraineni le dă cu aer condiționat frumos, 5 stele și la noi ia uite ce fac ăștia. Ajutoare. Am venit și am primit, dar trebuie să fac un pic de ordine. Stați liniștită, doamne! Ia-mă, bă. Lasă-mă în pace. Doamnă! Hai să pui ăsta, te rog. Hai de mine, nu pot să cred. Unde-l pun eu? Dacă punem un pic aici, așa. Wow, hai de mine, nu pot să cred. Lasă-l acolo, Wow, nu pot să cred. Wow. O ajutat și pe vecina, da, cu cuptorul, da? Dar bineînțeles că doar nu sunt bani și bani, fii atent, și talbă. Tot ce trebuie, da? Wow, super! Am nevoie de priză. Ce? Am nevoie de... Da, am acolo priză. Priză, da, lasă-mă. A fost a luat benzină, că nu ne aduce benzină, stăm, că avem arată și nu avem ce să dăm. Păi eu cât stau... Ce s-a conectat de la oamenii cu suflet, am reușit din ceea ce vedeți, să venim cu toți voluntarii din partea Asociației Copiii Nimănui Bacău, la care bucurăm semenii noștri și vă mulțumim pentru faptul că v-ați alăturat acestor semeni, iar împreună cu cei din cadrul Asociației Copiii Nimănui Bacău, dumneavoastră ne dați puterea de a merge înainte și vă mulțumim. Hai, bagă picioruțul, da?
avut Uite. 60 de găini. Ăștia sunt Oricum tăi. s-a salvat. Da. Îți plac? Uite ce am mai găsit un săculeț pentru tine. Uite ce fain. Și asta era un săculeț. Nu cânte, trebuie să-i punem baterii. Uite ce frumos. Nu? Pământ, atâta eram în pământ, că toate alea era soalele, altele era în pământ. Au voluntare de la loc, roșu, niște voluntari. Le mulțumesc în suflet, niște băieți, n-am cuvinte. Ei a scos din măl, toți au văzut aici. Și avut mălul cât la terasa aia, plin mai de pământ. Hai să dau sacoși. Dă sacoși și sacoși. Așa, ți-ai luat de la Divasi ți-am dat, nu? Da. Și haine care... Luați o bluză pentru băieți, pentru... Da. Ce mai avem pe aici? Pantaloni, dacă vezi, scurt, toate de aici. Da, uite, frumos, cu sotul. Luați. Cine era? E dragon. Dragon. Sigur, sigur. Oameni buni, să vedem tot ceea ce face. Vă mulțumim pentru faptul că ați dat dovadă de solidaritate pentru semenii noștri. Împreună pentru broască. Eu dau la fată, mamă, las că-ți dau și matale. Unde ești, mama? Și mai acolo, dă încoace. Bună ziua! Bună ziua! Se rezolvă. Au venit 26 de tiruri de BCA de la Bacău, împreună cu domnul care e născut aici la Brăsicou, Michelu Breteca, de Bacău, fost deputat. O să reconstruim. Durează. Noi suntem alături de dumneavoastră până la sfârșit. Cât timp o să fim nevoie. Dacă e nevoie de 2 ani, 2 ani suntem aici. Duminică de duminică. Din inimă pentru inimă. Și împreună vom reuși împreună pentru proștia. Doamne ajută! Mă uit acum, dar nu știu, am o pereche, parcă n-am și returi la ele. Mă uit să văd. Mișcat ceva? Da. O să-i joci? Ce nume o să-i pui la urșule? Da? Bravo. Jucării avem noi, nu? Și el o să stea frumos aici, nu? Da, la soare. Sărac. Ia pune ce aia pe can. Ăla galben. Pentru urși? Sigur că da. Bună ziua, bună ziua. Bine, Da, și ne ajută unul pe altul, chiar dacă nu te suportai ca vecin. La o treabă de că iubesc ca asta, fata mea. păi aia, mamă, trebuie să vă înțelegeți. Noi am lăsat un cuptor acolo, mergeți frumos, vă gătiți, vă faceți treaba. Da. Simplu. Nu, noi Oameni buni, vă mulțumim. Mulțumim, noi mergem pe Cotârg. Vă mulțumim că ne-ați dat toată voi. lumea. vă mulțumesc în suflet. Ori Mergem pe Cotârdaș. Cotârgaș. Așa, Cotârgaș, da. zi frumoasă. Vă mulțumim, Doamne, și Doamne ajută și o să fim alături de dumneavoastră atâta timp cât va fi nevoie. Vom trece pe la fiecare familie personal să facem acest semn bucuros și ca drept solidaritate vă mulțumim pentru că împreună pentru Broșteni, numai dumneavoastră și oamenii cu suflet ne-ați dat o speranță pentru a merge înainte și vă mulțumim din inimă.
aveți? Acum avem lumină. Bun. Am Apă? avut 2 săptămâni și apă. Curentă sau apă plată? Mai luăm și plată și avem de acolo un izvoraș care nu decât o să facă. Zi puțin drumul, că se lucrează mai jos. Lăsați-mă, trebuie să pună 2 tuburi ca să poată să intre, automat. camioane mari și un excavator să încep să scap de asta de aici. Că ce e în spate n-ați văzut. Am văzut, Ați am văzut un văzut, am migrazul vrut să și intrăm pe ce acolo, acolo. dar n-am putut, că nu trebuia cizme și n-aveam. Nu, dar Ai luat sacoșul? puteți să mergeți pe partea asta de aici și vedeți cam cum e aici. Deci se poate intra și pe aici, da? Da, sunt. Da, lucruri, da, cu zăbrele. Da, ai luat cadru, da? Bun. Serviciu ușor, băieții. Da, și să știi și Galați au venit și Brăila. Chiar din Pechia care a fost afectat. Da. Mulțumim frumos. Să aveți poftă. Noi Că aveți transmitem pentru- ce este transmis. Domnul Fate, revoltatul lui domnul. Da, pentru că domnul primar n-a fost aici, Filip. Da, păi știți, mi-a zis ăla, chiar că e nebun. Mi-a zis că e nebun. Mi-a zis, Nu e nimeni nebun. nu, soțul meu El este e nebun nebun. și Și a primarul spus, e domnule, e bolnav, nu e nebun. Da. E bolnav pentru că el i-a afectat sistemul nervos central. Operațiile e operat pe coloană și nu e nebun. Probabil drumul ăsta, Hai să mergem, molozul hai să ăsta se va vadă. veni luat de aici, dar trebuie să refacem infrastructura drumurilor, drumurile în primul rând. Pentru că jos se lucrează, oamenii de la pompieri lucrează jos cu niște autospeciale, că ați văzut doar niște camioane. Nu putem intra dacă drumul nu e... Eu înțeleg, dar Abia am reușit. sus se lucrează și tot un domn de acolo a zis, dar luați de aici, că nu mi se mai usug în casă. Facem acolo că ăla-i patron și dăm de muncă la oameni. De Îmi cel pare care are foarte rău. deține gazul, Și câți, da? nu numai patronul ăsta, și Aici sunt nu toate trebuie de să muncă. facem poluare, abstracție la poluarea politică, trebuie doar să ajutăm să fie umanitate. Asta trebuie să fie clar. Da, dar degeaba îmi spuneți mie. Eu am spus domnului primar, nu știu ce s-o înțeles și cum s-o înțeles. El a înțeles ce ai zis, da, mă rog, o să Fiecare vedem ce înțelege ce-i acum. place. Să știe. Important că o să rezolvi și să remediezi situațiile, doamnă. Da, asta, dar Sunt 37 de... mă gândesc că eu am 68 de ani, o să fac 70 dacă îi mai fac și tot așa o să fie. Nu se știe niciodată, să sperăm că o să fie bine. La revedere! Sănătate, Doamne ajută și... Cosmote! Adu pachete! Cheamă și pe Rafael! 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 Să rămână! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Nu vreau să vă găsim în live. Care are îndoielile lui. Toți suntem păcătoși. Așa Tot este. și fiecare are. Adu-mi un sac de granule pentru căței și toate zilul, Cosmote, mergi la mașină. Dar să coboare mai jos și mașina. Mama mia, ce aici? Curent, Bine, aveți? veșiul, fosa, Bun, gardul, gospodăria, bun. Animale, ceva? animale, Aveți asta aici. păsările și pui și ce am avut în graj. Ce v-au promis autoritățile? O să vină, uitați de când suntem. A fost domnul primar aici la dumneavoastră? Da? Dați... Am șeful stăteam de... Da, cea mai mare calamitate e acolo jos la Neagra. Da, eu vă cred, deci nu zic nimic.
contă, O să fie și aici, stați liniștit. Da, dar eu vreau să scoată cu noi atât acolo care sunt cu șefi, eu și ieri am găsit. Eu pot să-mi făcește ce vii. Restul o să fac eu, că în nădejdea lor nu mă las eu. Cât am să pot, am să... Numai să trăiesc, dar să ai copii, care doi băieți și mine. Și cum, vreau să mă mai dau acte aici sau stai, că nu înțeleg. Nu vreau, că mă tem de apă. Eu vă las și Doamne Aici ajută nu să se mergem la poate. celelalte familii. Nu știu dacă se mai poate. Am înțeles. Haideți că o să rezolve ăștia, stați liniștită, doamnă. Pentru toată lumea. Să rămână. Ziua, bună ziua, sărăt mâinile. Nu pot să uit. Și ne-am întors la dumneavoastră. Da, foarte Doamne, bine. este una din singurele care mașini recunosc. Jucării, te rog, să aduci aici. Jucării, ce copii am? Eu am 4 nepoți. 4 Să nepoți. rămână mama ei, Doamne ajută. De la Să vă 5 ani trăiască. la... Aveți jucării, aveți nevoie de materiale igienice, picuri. Granule Da, pentru cățel? da, da. Mai a doua sacoșă. Dacă ne Granule pentru cățel, doamnă? Da, și mâncare pentru cățel dacă... Haideți că vă aducem acum. Cosmote! Aici nu e vorba de cine ne-a susținut și cine ne-a vorba de oameni, Oameni, toată lumea. cu toată lumea. Exact, exact. Să nu facem venit abuz pentru niciodată. alții că... Ce să spunem noi? Facem ce putem. O să vă rog să-mi aduceți o găleată sau să desfaceți sau să vă mai puneți. Da, uitați aici o găleată. Da, ce vă Uitați aici. Și domnul primar. Da? Da, ne-au povestit. Deci ați primit, dar noi am lăsat la toate Am casele. lăsat la toate, unde au fost. Da? Da, sunt probleme multe, am văzut. Da, mi pare rău de spus. Vedeți frumos mașinile acolo. Câte o durată? Pacheta ai făcut? Jumătate de oră. Hai, dă-l încoace, mai... Continuu, 6 ore. Cu gheață, toate. Spune că la Neagra au fost, uite că și aici e dezastru, nu? Văd. Eu zic că e mai mult aici ca a fost. Da, dar pe o porțiune mai mică. Da. Exact. Exact. Da. Noi filmăm pentru cine a donat ca să vadă că au ajuns la tot ce... Și ce ați mai avea nevoie aici, să-mi spuneți. Bănuiesc, ce vă mai trebuie? Nu știu, electrocasnice, ciment, glet, ce este nevoie aici? Ciment, bar, nu? Să trăiți. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumim tuturor sponsorilor care v-ați alăturat la această campanie din cunoaște, să știți că noi care suntem copiii lui Bacău, facem un apel în continuare pe această cale tuturor colaboratorilor noștri. Împreună cu Asociația Copiii Lui Bacău, din ce ați strâns și ați donat, au ajuns la oameni în nevoie. Ceea ce vă mulțumim enorm, din inimă pentru inimă. Le-am dat. Stați ca să mai aducem ceva, dar Dacă sunt, nu știu cu exactitate, că au fost multe nevoi mari. La noi nu prea avem. Au venit, dar nu e așa cum am vedeți. Nu, dar noi am fost cu Neagra, am mers din casă în casă, nu trebuie să ieșiți în drum, că venim noi la dumneavoastră. Dar nu, la noi aici, dacă nu e nimeni afară, Păi noi am explicat. Dacă nu trebuia să vă văd afară, e complex, atunci te duci în casă, la ușă. Bas la ușă. Bas la ușă, nu? Dă-i, te rog, Doamne, Haiduțe ceva pentru copii, pentru bebe. Avem, da. Ia uzi, da, avem acum. Doi alea mici, vezi că sunt pentru copii Da, mici. imediat. Mulțumim, Doamne.
Aduceți detergent pentru câini, pisici. Le-am avut 4 saci, 5 saci. 5 saci am avut. 5 saci. Vai, de mine, nu m-a privat Lasă acolo. că să vorbim și o să vină cineva de la unii s-au conectat pentru animale și o ținem cont de faptul că aveți nevoie. Caval. Noi vrem și ne luăm copii. Și asta da. Pentru copii vă alegeți, stați că mai am o sacă. Dar n-aveți derul ceva. Dero, da. Aveți acolo, v-a pus, uitați. Dă un sac, doamnei, pentru copii. N-aveți la cât mare. Da, da, ai... Da, păi cât mare. Asta e doamne. Dar unde a spus în alea gănuii? Eu lăsat. Bună ziua, aveți nepoți? Poftă bună! Sunteți bine? Da, oarecum. Oarecum, da, domnul Mitrofan. Aveți copii? Aici la doamna. Ia niște săpuni de rupi și adu aici. Nu mai avem nimic acum să pui. Am înțeles că vrei și tău să fac. Aici trebuia să dăm. Duminica viitoare. De aici începe, de la Matale, da? Ia, domnul, nu facem asta. Domnul primar a venit aici la dumneavoastră? Bun. Sunteți singura uliță pe care am marcat-o atât cât și domnul director de imagine Filip. Cum că aici n-au ajuns oamenii cum au ajuns pe Neagra. Pe Neagra au depozitat. Da, știți cât sunt acolo adunate? Eu știu. Știți ce am spus jandarmii? Să nu venim aici, să lăsăm acolo. N-am fost de acord. Am scos apă din fântână așa pe noi, cum am Exact. Și mi-am spălat vreo 2 ori. Fiți fără grijă duminica viitoare, suntem inclusiv cu apă, cu tot ce trebuie. Fiți puternici. Nu știm ce să mai putem O să venim duminică, tot întâlnit. fără doar și Noi poate. o să venim, Noi v-am știu. găsit. Noi Dar v-am nu se găsit. face Pare așa. rău. Fiți Mergem puternici. la fiecare care... Sigur, sigur. Noi avem Fiecare are da. drept. Exact. Nu numai acela nu care... dreptul. Și avem străgași și avem Ai, nevoie. absolut. Nu am nevoie de Domnule, altceva. omul Aveți, trebuie să, am înțeles. domn primar trebuie să asculte oful fiecăruia. Nu ascultă. Eu știu. Bun. Eu știu, ei dus mobile de la Suceava, cea mai
de performantă mobile dintr-un magazin. O luat și o baga noaptea în Casa de Cultură și noaptea o cărat Noi n-am preferat să ducem la Casa de Cultură. Putem- Noi am poți adus să- la, poți din să mână în mă mână. aude. Nu, doamne, O secundă să vorbească doamna. O adus mobile de la Suceava, de la cea mai bună firmă, magazin, și o bagat la Casa de Cultură. De la Casa de Cultură și-o auzit că noaptea o carat-o el acasă, personal. Oameni buni, astea sunt ofurile oamenilor și trebuie ascultate doar de noi, că lucrurile Deci nu mai simple să putem. facă Domnul oamenii. primar, luați atitudine la ceea ce spun oamenii ăștia. Ce Știți de atitudine? situația El asta? se întoarce spatele, dar la noi aici eu nu l-am văzut pe Holdița. Da, mulțumim, o să ținem cont. Noi duminica viitoare consemnăm vom fi acest aici. aspect și vom fi aici. Cu tot ce Oameni putem. buni, vă mulțumim pentru Cu var, cu apă, cu zahăr, cu ulei, cu toate cele și o necesare. mașină Bun, de spălat. fără doar și fără. Da, și o mașină de spălat, ați spus, da? Exact. Bun. Marcăm, cerem sprijin sponsorul nostru pe această cale. Vă mulțumim tuturor că faceți aceste fapte să întâmple, să devină reale. Oamenii ăștia au nevoie de voi prin noi. Vă mulțumim, săptămâna asta vă așteptăm la cerința ce o... Mână de la mână, Sigur. inim și bine că sunteți în Să viață. Româna, da, nu vă uităm, duminica viitoare suntem aici. Nu uite, La ora nu 9, uite. de aici la deal. Este în teriere. Bela. I-am adoptat și pisicea am fi bine să vedeți ce Haideți că și săptămâna viitoare. Venim, promit. Sâmbătă Mâncare duminica viitoare. Aici cu oprim, 20 de Oprim, dar bateți puțin.